Potrivit autorităților, Transalpina urmează să fie deschisă la finele săptămânii viitoare, dacă vremea va permite acest lucru. Pentru că pe șosea se află încă zăpadă și bucăți de stâncă, autoritățile din Ovace au cerut urgentarea lucrărilor de curățire a drumului. Autoritățile locale din Novaci s-au deplasat la sfârșitul săptămânii trecute pe Transalpina pentru a urmări cum au decurs lucrările de curățire a carosabilului. Primarul din Novaci, Dumitru Leuștean, a declarat că a sesizat secția drumuri naționale să intervină ca urmare a solicitărilor crescătorilor de animale din zonă și a turiștilor. În urma discuțiilor purtate de către mine cu reprezentanții secției de drumuri naționale, respectiv cu directorul acestei instituții, se lucrează cu trei utilaje. Din discuțiile purtate, cred că de astăzi este și al patrulea acolo. Nu este ușor, într-adevăr, nu este ieftin. Se depun toate eforturile în așa fel încât zic eu și apreciez la experiența care o am că pe finalul săptămânii în care ne aflăm ar trebui să fie cel puțin pe o bandă de... Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale din România prelungise până pe 31 mai restricțiile pe Transalpina, dată până la care drumarii și-au propus să redea șoseaua în circuitul public, în funcție și de cum va evolua starea vremii. Ion Tudor, șeful secției Drumuri Naționale Târgu Jiu, a declarat pentru TV Sud că deschiderea Transalpinei la data stabilită va fi posibilă doar dacă nu va mai ninge viscolit în zonă. Toți ne dorim să se deschidă cel mai frumos drum din țară. Și în continuare acționăm cu trei utilaje. Astăzi era soare, la noapte ningea, dimineața era gheață, am fost nevoit să urcăm cu un multifuncțional, cu material antiderapant, ca să poată să urce încărcătoarele să treacă pe porțiunea de gheață. Vremea să sperăm că va ține cu noi și ne vom putea bucura în prima săptămână a lunii iunie de un drum sigur. Șoseaua Transalpina, cel mai înalt drum din România, este un important obiectiv turistic din zonă.